Salutare Pyromega și bine v-am regăsit la un nou super episod de pe canalul nostru. Astăzi vom reface practic un mare pelombilor cum am făcut și anul trecut de altfel. Astăzi avem, să zicem, petarde și în plus și în minus față de anul trecut, dar oricum 30 de petarde mai sunt 30. Hai să le enumerăm așa și după aceea ne apucăm să le dăm. Avem aici Doom Boom F2, C4 de la Pyromex, Mini FP3 Widowmaker, Silver Cracker, Mini Doom Boom, 120 decibeli cu Sketchhead. Aici este Bulldog de la Enigma, Bomb, Doom Boom 2G+. Aici avem Mamba 1, Mamba 2, tot de la Enigma. Acestea sunt de la Arpi, Super Zeus Alba, galbene Gold. Aici Silver, tot Super Zeus Alba, Doom Boom Middle, RC5, Carbon sau Uzi ăla? Uzi, da, cu flamă roșie, doar cu flamă roșie de fapt. Adrenaline, aici avem Mega Black Devil. PS3 2020 am făcut rost de mai multe bucăți. 2021, 2020, 2019, ACF 47 sau Demon, după cum mai este și numit. Mai avem aici FP3 Enigma, C4 cu crackling. Am pus așa niște crackling, vedem dacă merge. Doom Boom 5,5, Flama Verde, Signalos 2.0, Cracker de Enigma, Big Bang 5G de la Enigma, Titan 5 de la Enigma și ultimul un TB5, tot cu crackling, dar nu știu dacă o să funcționeze. Hai să începem cu cea mai micuță, mai exact un Doom Boom F2. Să înceapă nebunia. Bine ușor. C4 Small de la Pyromex, cam slabe, sincer. Și nu pocneau mereu astea. Da. Mamă, ce o să iei pe mine pe Mini FP3 Widowmaker, kill foarte ok. Hai urea asta. Să mă vege. Da, clar mai tare. Silver Cracker de la Enigma. Să nu se audă muzica ambientală. Doom Boom Mini. Bine și asta, sări gips. Doom Boom 120 decibeli cu Sketchhead. Nu mai este așa unul toate, că astea de la Enigma toate au Sketchhead. Da. Foarte Mamă, ok. bine rău. Un Bulldog 0,5 grame Enigma. Tare. Mamă, surprinzător, dar Bomb roșu de la Classic. de anul trecut asta. Da. Tot acolo, unde se duce cealaltă. Destul de bună. Bună și asta. 2G+, ar trebui să aibă flamă verde, vedem. Nu prea are în Nu prea general. o face în general și acum e și destul de lumină. Nu. Da, exact ce am zis, nicio tentativă de flamă măcar. Un Mamba 1, 1 gram. Wow, asta a sunat cam înfundat, cred că a sunat puțin cam aiurea, nu știu. Bine oricum. Mamba 2, 2 grame, tot de la Enigma. Cred că dai totul mai în partea stângă. Da. Am părțit, ok. Fain. Wow, rupe. Asta a rupt. Super Zeus Alba Gold. Așa. Mamă, cât arde. Wow. Super Zeus Alba Silver. Că a fost aproape Super Zeus de Mamba 2. Da. Dar foarte mult. Doom Boom Middle. Flamă verde. Și cu scheme pe fitil. Păi de fapt aia e flama. O, da? Da. Am slăbuțe, sincer. RC5 cu... 1 gram pe bucată cu tot flamă. Da. Astea au un delay așa micuț. Da, bubuie foarte bine. Adrenaline. Să opri și muzica, sperăm. Că nu s-a auzit până acum. Mamă, Mai rupe. tare asta. Adrenaline, pardon. Aici avem un Uzi. Are și flamă, are și șuierătură, să vedem dacă o face. De obicei Uzi o făcea, carbonul galben o prea făcea. Da. Cum flama s-a văzut în realitate, camera am văzut cum s-a observat, tot un pic. Avem aici un Mega Black Devil. Are 10 ani petarda asta, deci... Aproape. Crezi că e fail. Cerculeț. Avem aici PS3 de 2021 cu flamă roșie. N-a făcut flama. Mă cam surgit un pic asta. Avem aici 2020-ul. Flamă verde. E tare. Mai bine. 2019, tot flamă Îl trădează verde. puțin fitilul pe ăsta. Să vedem. N-a o să faci flama.
Da, cel mai tare dintre FP3-uri. PS3-uri, pardon. Ok, mai luăm o mânuță acum. Demon, avem așteptări de el, chiar super bun în anii trecuți. Da. L-au rupt. PP3 Enigma, fitil Cât mai foarte fitilul? lung. Mamă. Leu. Cam mai era. Mai arde? Da. Acum să stăm să-mi prezea. Mă rog, hai că venim la urmă. Poate se trezește el. Are fitilul lung și s-a atins. C4 cu ceva crackling, sperăm să meargă. Vedem Flamă acum. verde. Da, a mers clicking-ul. Mamă, a rupt C4. Avem aici Dum Bum original. 5,5 grame, flamă verde. Uite-te în partea asta și te tot jos că e ok. Frumoasă flamă, a făcut să o scânteie, dar nu știu de ce. Signalul 2.0 de la Dextrin. Hai cu fitilul ăla. Sper să, mamă, să spic după. Am văzut, dar sperăm să meargă. A mers, bun. Ce flamă frumoasă. Mamă! Cât ți-a făcut? Acum cracker de la Enigma. 7 grame, 7 tot grame. flamă. Nu o să mai produc, dar super, super petarde. Flamă verde. Frumoasă. A rupt și ăsta. Ce suflu. Big Bang 5G, noutate de la Enigma. Fitil ciudat. Dar Prost, nu asta chiar e chiar. rău, dar ciudat. Nu știu ce-i cu el. Uite și ăsta. Mamă, ce brutal a pocnit ăsta. Titan 5. Cu un pic de crackling, ăsta are cam puțin, nu știu dacă Puțin dacă face crackling, crackling. vedem. Și ăsta are fitilul Și ciudat. ăsta. Mamă, le cam aproape. Fai de capul meu, a fost cel mai tare și a fost cel mai aproape dat. Și ultima Vedeți, avem aici ultima bucată TB5. din această frumusețe. TB5 de la Funke. Am pus și puțin crackling în el, sperăm să bubuie și să facă și efectul. Vedem acum. Flamă albastră. Ce frumos arde fitilul. Da, e calitate, n-ai. Vedem flama acum. Mamă, a făcut efectul de titan, dar nu a făcut crackling. 2 secunde punem pe pauză să mergem după aia să vedem dacă putem recupera ceva din ea. Puțin rischi acum, dar să zicem. A rupt și asta. Bun, băieți, cam asta a fost și cu PNB-urilor de anul ăsta. Sperăm că v-a plăcut. Poate vom aduce și produse mai șmechere la anul, din păcate anul ăsta a fost puțin mai greluț cu produsele, după cum știți voi. Mulțumim foarte mult pentru atenția acordată. Ne revedem data viitoare și încă o dată Crăciun fericit și multă sănătate tuturor. La revedere!